Te-ai gândit vreodată de ce nimeni niciodată nu te invită undeva, nu te invită în oraș, nu te invită la ieșiri? Pentru că probabil ai în subconștient o rană de respingere cu care manifesti în mod automat. Și desigur această rană de respingere a fost formată încă din copilărie, unde ți s-a format conceptul de sine că nu ești atât de important, nu valorezi atât de mult, nu ești atât de interesant sau diverse convingeri pe care le ai despre tine pentru a fi luat în seamă, pentru a ți se oferi atenție. Însă la fel această rană, precum și celelalte răni de abandon, de trădare, de abuz, de umilință,